Salutare lume, eu sunt Mădălin și bine veniți la un nou episod de Minecraft. Minecraft Let's Play Survival, o nouă serie pe canal. Spawnul este undeva mai acolo de la oaia aia, peste mal. Dar eu am venit mai aici. Sper că avem mine lângă casă. Și copaci mulți. Da, mie merge mereu Minecraft-ul nu prea bine. Da, prima dată trebuie să luăm lemn. Mamă, ce repede sparge nebunul lemnul. Așa, Minecraft Suedia, dă-i, nu cade copacul. Spargi-i. Ok, 3 bucăți de lemn, 4 bucăți de lemn, 5 bucăți de lemn, 6 bucăți de lemn, 7 bucăți de lemn. Ok. Vreau să fac un crafting. Trebuie să prelucrez pe tot, dacă tot. E numai un crafting. După care fac 4 bețe. Iau un turnăcop, pentru că doar un turnăcop îmi trebuie mie. Și aici facem mina. Acum că a dispărut copac, putem să facem mina. Ok. Da. O bucăți de piatră. Și ne facem așa un topor de piatră și nu mai avem bețe. Mai fac o bețe și fac un târnăcop de piatră și o sabie de piatră să mă mor. Op, am pus o bucată de lemn, de pământ, un cup de pământ. Da, bă, fraților, am așteptat un pic să se facă zi, pentru că nu mai vedeam nimic efectiv. Dar să iau mai multă piatră acum. Da, după să mă duc și să iau și lemn și o să ne apucăm de casă. A, deja am găsit cărbune. Și este ceva cărbune aici. Ok, aparent este foarte mult cărbune. Doar că trebuie să am răbdare să-l sparg pe tot. Scuzați că vorbesc așa mai întrunat și că dacă sunt răcit, că ați mai văzut voi să fiți răciți vara, mă? Bine, oricum, eu răcit numai vara, deci iarna pot să ieși în pielea acolo, vara nu răcesc. În vara, răceală, dar pentru că așa trebuie. Ok, acum că am luat și noi niște piatră și suntem asigurați cu piatră. Să luăm lemn. Vezi că încep. Ce? Am început. Ok. Mai am aici niște lemn alb.
Sar, măstivule, măstivule. Ok, încă o bucată de lemn avem ceva lemn. Se pare că... am crezut că e mină. Oricum avem și mină aici. Anyway, uite cât cărbune. E o mini-mină. E o mină așa particulară, un tunel. Da, ok, am mai luat 2 bucăți. Am 20 de bucăți de coal. Da, și... uite o oaie, pentru că ne trebuie pat. Eram să cad acolo. Oaie, vino încoace, uite, mai e una acolo. Oaie rea. Ok, îl fac cât am. O bucată de lână. Asta e oaie mică. Oaie mare, please. Bă, dacă vă întrebați pe ce dificulty joc pe... joc pe dificulty full și Alin. Fratele meu vorbește profund acolo când își mecher el. Și el se joacă Minecraft, dar nu pe același server cu mine, pe... uite un porc. Da. Vreau să menționez că aceste serii, aceste videoclipuri de pe canalul meu până o să găsesc eu o altă aplicație să filmez în afară de Mobizen. Eu filmez acum cu Mobizen și mă las să filmez doar 9 minute. Și de-aia vreau să schimb aplicație, dacă vă știți o aplicație, băgați acolo, spamați în comentarii și o să încerc. Pentru că pot să filmez doar 9 minute și eu aș vrea undeva la 15-20 de minute. E că na, stai să te uiți numai la 9 minute, în ce ai 9 minute? Aceeași peșteri, vreau să fie același tunel. Ok, avem lână pentru un pat. Da, avem lână pentru un pat, ne facem patul și după cred că închei și acest episod. Da, ok, am făcut patul și mă duc să-l pun înăuntru acolo pentru că... da, ok. Uite încă o bucată de acolo. Ia bem așa, gata. Am pus patul, dar o să facem casa afară. Da, bun, bă, băieți, cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă mai vreți episoade de Minecraft sau Minecraft Parcours și alte episoade de pe canalul meu. Să vă abonați, să apăsați pe clopoțel pentru ca YouTube să vă trimită notificări când postez un videoclip nou de Minecraft. Să dați un share și nu uitați să-mi scrieți în comentarii aplicații noi care să filmez, pentru că nu să pot și eu să filmez mai mult de 9 minute. Cam atât a fost și cu acest episod. Cu voi a fost Mădălin de la M24. Pa, pa!